Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna mai. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț foarte important pentru că voi face schimbări din nou pe acest canal. Schimbări destul de, hai să le spunem, radicale. Pentru că obiectivul și intenția mea cu acest canal de tarot a fost dintotdeauna ca etalările mele să le fie de folos celor care le ascultă. Am observat că în ultima perioadă am deviat foarte mult de la aceste, hai să le numim, subiecte lumești, da? Ceea ce înseamnă iubirea și banii, pentru că este ceea ce ne preocupă pe fiecare dintre noi, mai ales când căutăm etalări de tarot. Și am hotărât, pentru că mă dusesem prea mult pe psihologic și pe, da, prea profund psihologic în etalările mele, am hotărât să fac schimbări, mai ales pentru că am deschis un canal de tematici psihologice. Acel canal va rămâne pe teme psihologice, acesta va rămâne doar pe tarot și inclusiv am de gând să deschid un alt canal care să fie axat doar pe astrologie. Inclusiv acolo voi transfera cursul de astrologie și îl voi continua acolo și acolo voi vorbi mai mult despre astrologie și, de ce nu, predicții astrologice și așa mai departe. Însă le voi separa între ele ca să nu mai bulibășesc nimic pe acest canal. Așadar, voi rămâne focusată de acum înainte ca tarotul să ne vorbească doar despre iubire și bani. Iubire, bineînțeles, pentru cei care aveți o relație, pentru cei singuri. Veți găsi tot timpul în descriere minutul exact pentru fiecare categorie în parte. Însă nu vor mai fi etalări generalizate, da, generale, cum făceam înainte, ci vor fi etalări colective, pentru că aici vorbim despre un colectiv de persoane născute în zona Taurului și nu vor mai fi generale pentru că nu vreau să mai creez niciun fel de confuzie cu ceea ce spun. Voi rămâne centrată când vorbim de iubire pe iubire, când vorbim despre bani pe bani și atât, da? Bun, așa că, acestea fiind spuse, trecem la etalare. Aceste de cărți îl voi folosi pentru cei care aveți o relație, acesta pentru cei singuri, iar acesta pentru secțiunea bani. Așa cum am spus în descriere, găsiți minutul exact pentru fiecare secțiune în parte. Nu uitați să completați acest material, această etalare cu etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus, ca să puteți să vedeți întregul tablou al lunii mai. Și, bineînțeles, nu în ultimul rând, la mulți ani taurilor născuți în luna mai, dragii mei, să aveți parte de o zi minunată și să ne vedem cu bine pe oricare dintre canalele pe care vreți să rămâneți activi. Hai să vedem taurii care au o relație, cum arată luna mai din punct de vedere amoros pentru voi. Ce se arată în relația taurilor în luna mai? Hai să tăiem și să vedem. 9 de cupe, satisfacție emoțională, împărăteasa și as de spade, wow! Aici e cu fericire pentru unii dintre voi, mai ales pentru cei care probabil v-ați chinuit foarte mult să rămâneți însărcinați, să faceți un copil. Avem imaginea împărătesei care întotdeauna este însărcinată, avem satisfacția emoțională, în sfârșit mi se îndeplinește dorința să rămân însărcinată. E ca și cum aici începe o nouă etapă în viața voastră, mult mai, parcă acum are sens relația. Da? Cam asta este imaginea. Pe de altă parte, dacă nu vorbim despre o sarcină, despre un copil, putem să vorbim despre o satisfacție foarte personală a unora dintre voi care ați
conștientizat că trebuie sau care ați implementat în relația voastră mai multă siguranță de sine, mai multă încredere, mai multă această, nu știu, imagine împărăteasa este o imagine de eleganță, de finețe, de generozitate. Poate că ați făcut foarte multe schimbări în interiorul vostru în ultima perioadă, da? Unii dintre voi. Și aici este ca și cum Taurul este mult mai coerent, mai sigur pe el, mai încrezător și mai împământat. Vedeți voi, împărăteasa este cartea voastră, dragii mei. Ați început să vă vedeți altfel și asta e foarte bine. Avem 3 de bâte, As de cupe, wow, 2 ași deja și caleașca. Pare că totul duce către un obiectiv. Tot ceea ce voi ați făcut cu voi în ultima perioadă are un obiectiv foarte clar. E vorba de un nou început aici, din punct de vedere al relației, din punct de vedere al iubirii. Dacă este un nou capitol din viața voastră pentru că apare un copil sau apare o sarcină, aici este pe termen lung, aici este ok, planurile, obiectivele noastre de viitor au de văzut cu tot ce e mai pozitiv. Pentru că aici asul de spade aduce claritate, asul de cupe aduce foarte mult suflet, foarte multă dedicare, da? Deci aici vorbim despre parteneri de cuplu dedicați, trup și suflet și minte, da? Trup, minte și suflet către acest nou capitol din viața lor. Dacă nu vorbim despre copii, vorbim despre cealaltă variantă pe care am spus-o în legătură cu tine, cu puterea personală, probabil că deja ai o viziune de viitor în ceea ce privește dinamica relației tale în contextul faptului că tu te-ai schimbat, da? Munca pe care tu ai făcut-o cu tine. Vedem o evoluție a relației voastre, cel puțin în ceea ce te privește pe tine, o evoluție foarte pozitivă. De-aia spunem că putem să vorbim de faptul că e o altă dinamică, începând cu luna mai, pentru tauri, dinamica relației se schimbă, pe pozitiv, da? Moartea, 4 de spade și 4 de cupe, 4 de spade și 4 de cupe a ieșit și la berbec. Nu știu dacă aveți un partener berbec sau, nu știu, voi aveți planete în zodia berbecului. Mai ai, sau în relația voastră mai e nevoie să se schimbe anumite lucruri. Poate că ar trebui să să îngropați, îmi vine să spun, o perioadă foarte consumatoare de energie. E ca și cum aveți nevoie să faceți o mare curățenie în relația voastră în legătură cu anumite lucruri care poate v-au făcut să suferiți pe amândoi. Momente în care v-ați simțit nesatisfăcuți ambii, da? Aici avem leul, poate aveți de-a face cu un leu. Unii dintre voi poate avem aici rac, avem un alt taur, avem, dacă mă axez pe cărțile care au ieșit și la berbec, poate unii un berbec și avem și scorpionul. Relația voastră este solidă. Există imaginea puterii aici. Relația voastră este una solidă, doar că mai aveți nevoie să mai faceți curățenie undeva în interiorul vostru, fiecare dintre voi.
cu tot ceea ce, în legătură cu ceea ce v-a consumat și cu ceea ce nu a fost ok între voi. Este un soi de transformare aici, este un proces de transformare în relație. Vedem că evoluția este una pozitivă, doar că va trebui să includeți și această curățenie, da? Să vă descotorosiți de ceea ce a făcut rău în trecut. Ca și cum nu mai contează. Dacă toți suntem hotărâți pe planuri de viitor, pe un obiectiv comun, vrem ca totul să fie foarte bine și acționăm în consecință, trebuie să conștientizăm că trebuie să facem curățenie. Să scăpăm de tot ceea ce nu... Pot fi comportamente pur și simplu, da? Care poate în trecut au făcut rău. Pentru prima variantă cu însărcinarea, aș spune că există o evoluție foarte bună a sarcinii, aș spune, în următoarea perioadă, în următoarele luni, doar că va trebui să fiți foarte atenți, pentru că aici, atenție la consum. Consumul energetic și din punct de vedere al energiei și din punct de vedere al emoțiilor intense, dar și din punct de vedere fizic. Atenție mare femeilor care sunt foarte agitate și vor să facă tot singure, mai ales dacă sunteți însărcinate, dragile mele, atenție, aici poate fi vorba despre o avertizare. Vi se spune să fiți foarte să vă analizați foarte bine pe ce vă consumați din punct de vedere fizic și emoțional. Moartea nu arată moartea fătului, însă poate fi o perioadă complicată a sarcinii dacă vă extenuați în exces. Avem Caleașca, care este o carte de viteză și când suntem pe viteză și vrem să facem tot, uităm, da, că poate, nu știu, putem să avem cine știe ce accident sau cine știe ce oboseală de asta, o surmenare continuă și să dăuneze acestei bune evoluții a sarcinii. Despre asta vorbim, da? Încercați să fiți foarte atente, pentru că e posibil nu să moară copilul, da, fătul, ci pur și simplu să trebuiască să stați din momentul în care se întâmplă această surmenare, să trebuiască să stați numai în pat. Și nu știu dacă o să vă convină situația. Aveți grijă la acest aspect, fiți foarte atente, și nu exagerați cu oboseala, pentru că pare că pe acolo vine treaba. Aș spune că luna mai pentru Taur, din punct de vedere amoros, este o lună pozitivă, cu foarte multă evoluție pozitivă, da? În relația voastră, indiferent dacă s-a întâmplat ceva sau nu în trecut, se poate schimba. Când ambii parteneri vor același lucru, schimbările se vor vedea. Bun, trecem la cei singuri. Hai să vedem. Taurii singuri, cei care nu au relație. Singuri mă refer la borlaci, separați, divorțați, nici nu contează, da? Important e că aici vorbim despre cei care nu au o relație oficială, că poate există cineva în viața voastră, dar nu este oficial. Hai să vedem. Care e treaba din punct de vedere amoros pentru tauri în luna mai? Taurii singuri. Da. Pași de spade. 7 de spade. Și soarele. Wow, foarte tare, pentru că aici pare că taurii singuri vor detecta, îmi vine să spun, pentru că l-avem pe micuțul Sherlock Holmes aici, da? Vor detecta o persoană interesată sau cu interese asupra lor. Le vor detecta comportamentele mascate, falsitățile, manipularea, de ce nu,
Taurul este foarte iluminat în această perioadă, foarte conștient și va vedea acolo unde înainte n-a văzut. Sau va vedea ceea ce înainte n-a văzut. Foarte interesant. Ce vă face să vedeți este faptul că sunteți foarte atenți și foarte în gardă cu o anumită persoană care tot e lugu-lugu probabil pe lângă voi sau tot încearcă să vă cucerească, dar are o manieră pare o manieră sinceră și deschisă, însă nu, vine așa cu interese și tu deja l-ai mirosit. Aici este vorba despre garda. Garda ta este una bună, dar nu e doar gardă, că ești atent și ești în gardă, ci este și investigație. Taurul este un detectiv în această perioadă, da, probabil că în această perioadă vei începe să cauți informații despre această persoană, să vezi cine e, de unde vine, de ce are atât de mult interes în ceea ce te privește. Cumva ești pe poziție de detectiv căutând informații, că sunt pe rețele de socializare, că sunt către, nu știu, alte persoane pe care le aveți în comun. Aici există această poziție a ta. Avem Marea Preoteasă, totul începe de la intuiție. Intuiția ta îți spune, băi, nu miroase bine persoana asta, nu știu care este planul care îl are cu mine, nu știu ce interese are, ceva nu ajunge să mă convingă până la capăt. Intuiția spune, începe să cauți ce vrea, de fapt, care intenția. Avem moartea, wow! Și avem 5-ul de bâte. Tu vii de mult, îmi vine să spun, cu aceste dubii în legătură cu persoana asta. Nu este vorba despre acum îți intră ție cumva dubiile. Nu. Nu. Ai de mult dubii în legătură cu această persoană, doar că probabil nu ai luat atitudine până acum sau nu ai putut să descoperi nimic până acum. Dar acum cum te apuci să cauți cu adevărat, cine caută găsește, cum se zice, da? Și pare că vei ieși, da? Moartea și 5 de bâte arată faptul că vei ieși din această ceață cumva în care sau contradicții interioare în legătură cu persoana asta. Vei ieși. Cavaler de spade, paj de bâte și paj de cupe. La capătul cărților avem rege de monede. Aș spune că nu vei rămâne doar la a descoperi sau a pune pe masă ceea ce afli despre această persoană, ci vei mai face un pas în plus și vei trece la acțiune. Poate că tu vei fi cel care, chiar dacă afli lucruri, nu știu, neplăcute să le numim, nu vei sta degeaba, ci vei schimba tu tactica. Nu vei mai tăcea și vei mai sta analitic, da? Ci vei trece la acțiune. Probabil că îi vei spune acestei persoane verde în față, așa, pentru că stai foarte cu limba ascuțită, da? E foarte tranșant. Și îl vei întreba care sunt intențiile tale, pentru că eu am descoperit asta și asta și spune care sunt intențiile, pentru că într-un fel sau altul mie vine să spun că tu știi sau prin ceea ce descoperi deduci sau vezi în sfârșit faptul că pentru persoana asta erai sau relația voastră ducea doar la un soi de experimentare, aventură, o joacă de copii cumva. Da? Poate că a fost o joacă de copii plăcută, un du-te vino, aș spune, un acum da, acum nu, dar vei pune cumva punctul pe i, îmi vine să spun.
Ești foarte serios și foarte împământat ca întotdeauna, deci avem aici și picioarele pe pământ. Taurul știe ce vrea, știe, poate că știi ce meriți și de-aia nici nu vrei să mai continui cu această joacă de du-te vino ca adolescenții. Pentru alții dintre voi, o altă variantă ar fi această gardă pe care o vedem cu pajul de spade. Avem 3 paje aici. Această gardă poate să te îndepărteze foarte mult de fericire. Pentru că este un soi de autosabotaj pe care tu trebuie să-l observi la tine. Da? 7 de spade joacă și rolul autosabotajului. De foarte multe ori noi, cu cât stăm mai mult cu garda sus și suntem foarte, foarte atenți, da? Vrem să vedem cu claritate absolut tot și dacă nu vedem cu claritate nu ne interesează absolut nimic, da? Nu ne interesează o altă persoană dacă nu o vedem așa, negru pe alb. Aici poate să fie un soi de autosabotaj. Într-un fel sau altul, această etalare spune: Taurule, tu ești o persoană înțeleaptă, tu ești o persoană matură, adultă, dar care trăiește cumva în foarte multă tensiune interioară pe care tu trebuie să o transformi aici. Trebuie să scapi de ea, trebuie să o schimbi. Încearcă să te axezi mai mult, pentru că Taurul înseamnă cele 5 simțuri. Da? Taurul este foarte capabil să ca intuiția lui să îl ghideze, însă de foarte multe ori Taurul stă mult mai mult în realitate decât să-și asculte intuiția. Și când vorbim de cele 5 simțuri, știi foarte bine că includ tot, nu include doar văzul, da? Văzul înseamnă soarele și ăsta, da? Și ăsta, tot ce văd fizic. Însă mai avem și alte simțuri. Avem urechile, avem mirosul, avem hai să numim inima, sufletul, dacă vrei, unde trăiește această energie numită intuiție. Trebuie să îți activezi toate simțurile, nu doar cele terenale, da? Așa că încearcă să vezi că poate poziția ta terenală te autosabotează și trebuie să faci anumite schimbări. Dă-ți voie și tu să fii mai copilăros. Dă-ți voie să fii mai glumeț, dă-ți voie să fii mai, nu știu, mai pus pe șotii, într-un fel sau altul, mai îndrăzneț în ale aventurii. Că până la urmă, aici vorbim despre persoane adulte, nu ești un copil care să... Nu mai ești un copil, dar asta nu înseamnă că nu mai ai voie să intri... Pardon, nu să intri, să exprimi aceste energii jucăușe, da? Pentru că ești singur și când suntem singuri avem dreptul, dragii mei, indiferent de vârsta pe care o avem, avem dreptul să avem un amant dacă vrem, sau mă rog, să avem o relație doar din punct de vedere sexual. Nu trebuie neapărat să vedem noi aici că trebuie să fie seriozitate, Doamne. Nu, poți și altfel. Da? Cam asta este ideea. Nu te va schimba nimeni, pentru că în esența noastră noi suntem ceea ce suntem. Iar voi sunteți persoane cu picioarele pe pământ, sunteți realiste și foarte serioase. Dar asta nu înseamnă că nu puteți să faceți acțiuni copilărești, da? Care să vă aducă un soi de ce nu, un soi de bucurie și să vă ajute să ieșiți din aceste energii sabotante pentru voi.
Nu aș spune că apare nu știu cine în viața voastră, nu. Pentru unii dintre voi există cineva, dar deja l-ați mirosit că nu e ce trebuie, iar pentru alții dintre voi, deocamdată, aș spune că este bătălia cu propriul sabotor din interiorul vostru în ale iubirii, da? Cam asta este ceea ce pot să spun pentru voi în luna mai. Bun, hai să vedem finanțele, dragii mei, tot ce ține legat de finanțe, da? Adică, nu știu, job, bani, împrumuturi, habar n-am, fiecare cu să ia mesajele și să le așeze acolo unde rezonează, dacă rezonează, da? Bun. Partea financiară pentru Taur în luna mai. Ok. Bun, acum ne oprim. Și că nu eram pregătit acolo. Hai să vedem. Eremitul, Cavaler de monede și Soarele. Ok, vii dintr-o perioadă, aș spune, în care ai încercat să găsești anumite soluții, în care a trebuit să perseverezi, cumva să insiști, să nu neapărat că ai bătut pasul pe loc, însă, din punct de vedere financiar, până acum nu ai văzut foarte mari rezultate. Rezultatele probabil că se vor vedea de acum înainte. Avem aici imaginea succesului și a satisfacției din punct de vedere financiar, dar are de văzut cu ceea ce ai făcut în ultima perioadă. Eremitul caută soluții, poate că este vorba și despre o anumită conștientizare a unui comportament de-al tău din punct de vedere financiar, adică ai încercat să nu știu, ți-ai făcut o introspecție interioară și ai zis, băi, na, nu prea am făcut mare lucru. Da? Sau poate nu am fost foarte serios în ultima perioadă, n-am avut foarte mare grijă de finanțele mele. Și aici este unde vei remedia, da? Se vede. Soarele vine și cu vindecare, de-aia vorbim despre a remedia ceva ce nu ai făcut bine până acum din punct de vedere financiar. Însă aici avem imaginea determinării, vei continua în momentul în care te vei ilumina și vei vedea ceea ce n-ai făcut bine, aici vedem cum se schimbă lucrurile. Cavalerul de cupe, 7 de spade, atenție, se repetă la voi 7 de spade și pe finanțe pentru unii dintre voi și 9 de spade. Încearcă să nu te lași, nu fi inocent, îmi vine să spun eu, cred că aici unii dintre voi primiți oferte și în principiu aș spune sunt două oferte. Nu știu ce fel de oferte sunt, că sunt oferte de un job, că sunt oferte de colaborare, că sunt oferte de, ce știu eu, de a investi, da? Cineva vă spune, hai să investim în, ce știu, bitcoin-uri, zic și o tâmpenie. Mare atenție aici, avem avertizare, să nu-ți pară rău mai târziu dacă nu ești atent. Indiferent de ofertele care vin către tine sau există cineva care te tentează, te îmbie aici, da? Și îți spune, băi, hai mă că uite, știi că alții au făcut bani, au făcut aia. Tu stai în gardă, îmi vine să spun. Nu fi inocent, avem imaginea inocenței. Dacă nu știi despre ce e vorba, dacă e vorba despre bitcoin-uri, de exemplu, dacă nu știi cu ce se mănâncă și care sunt riscurile, e posibil după aia să ai mai multe bătăi de cap decât ai în ziua de azi. Încearcă să fii, hai să spunem așa, înțelept, pentru că aici avem imaginea înțelepciunii cu eremitul. Fii înțelept. Nu te lăsa atras în da, să fii inocent, să-i asculți pe toți care vorbesc mult prost și fără rost. Ci pune mâna tu și informează-te despre ce, cum am zis, cu ce se mănâncă, de exemplu. Acum eu am dat exemplu cu Bitcoin-ul, dar poate să fie orice, poate să fie, atenție la cei care
vin cu lugu-lugu pe lângă voi să vă ceară bani împrumut. Poate să fie și asta. Fiți foarte, foarte atenți și înțelepți. Pentru că aici următoarea imagine e 9 de spade. Sunt bătăi de cap, preocupări, o să te duci tu să alergi după banii tăi, cum ar veni. Atenție, da? Cam asta este avertizarea mea, spun. 5 de spade, deci atenție că este imaginea invidiei, este imaginea celui care vrea să te înșele, să te prostească. Mare grijă, dragii mei. Pași de monede și 3 de spade. Pentru unii trebuie să fie inclusiv copilul vostru. Nu știu ce să zic. Poate să fie copilul vostru care poate veni cu o minciună, poate veni cu nu știu care nevoie de bani pentru nu știu ce și de fapt se bagă în altceva, poate să fie și asta. Deci aici în legătură cu banii, da, cu finanțele, ori este vorba despre o persoană care din invidie sau din răutate, din ce-o fi, nu contează, ține neapărat să te înșele. Și dacă nu ești atent și înțelept, ar putea să reușească la capătul cărților. Avem 5 de cupe, pierderi. Da, deci aici, dragii mei, fiți foarte, foarte atenți în această perioadă. Chiar dacă e copilul vostru, eu știu că poate sună urât, dar avem această imagine. Dacă e copilul vostru, mare lucru nu aveți ce să faceți, decât să fiți foarte atenți, pentru că și dacă ar exista un refuz din partea voastră să nu-i dați banii care vi cere, încercați să descoperiți care este motivul pentru care are nevoie de bani, pentru că nu este acela pe care vi-l spune, este altul, da? Pentru că dacă nu tratați chestia asta cu copilul, dacă nu o tratați cu înțelepciune și o tratați cu, hai să o numim superficială, da, îți dă mama, îți dă tata, da? Inclusiv aici vorbim despre manipulare și minciună care nu îi face bine copilului. Cumva e ca și cum îi întărește această învață să mintă din ce în ce mai bine, cumva. Pentru că e prima oară când o face, pare că e prima oară când o va face. Și e ca și cum după aia se va perfecționa în timp, va ști să mintă mult mai bine. În cazul în care voi vă comportați ca un adult, hai să-l numim așa, coerent, atitudinea este de a vorbi blând și frumos cu copilul, pentru ce, să vă spun adevărul, pentru ce are nevoie de banii ăia, fără să se ajungă la ceartă, pentru că aici avem cartea războiului, da, într-un fel sau altul. Dacă îi explicați cum ar trebui lucrurile, bineînțeles că se va dezamăgi și va suferi că nu-i dați banii, însă atâta timp cât nu vă spune, da, nu vă spune adevărul despre de ce are nevoie de suma respectivă, nu aș spune că e o sumă mare, însă, na, până la urmă fiecare dintre noi știm ce putem să ne permitem și ce nu. Dar dacă e o persoană din exteriorul vostru, încercați să fiți foarte, foarte lucizi, pentru că nu merită să suferiți voi din cauza faptului că v-a dus cineva cu preșul, v-a mințit și v-a manipulat. Eu aș spune că voi știți cine este persoana asta. E o persoană destul de falsă și invidioasă, voi știți cine este, doar că încercați să puneți piciorul în prag de data asta și să nu mai puneți botul la vrăjala lui, îmi vine să zic, da? Cam asta este ideea.
Da, nu mai am altceva. Foarte interesant. Din punct de vedere financiar, un pic complicată, aș spune, perioada, dar nu din cauza voastră, ci din cauza celor care ar putea să vă facă să suferiți pierderi sau altele. De-aia vi se cere înțelepciune și vi se cere să fiți, că voi știți de unde veniți din punct de vedere financiar. Până la urmă nimeni nu câștigă banii căzându-i din cer, da? Voi ați făcut eforturi, voi ați făcut, chiar dacă aveți bani puși deoparte, nu aveți de ce să stați să-i dați unui mincinos și manipulator care oricum știți că merge cu cioara vopsită prin sat, cum s-ar zice, da? Da, cam asta e, dragii mei. Na, avertizările sunt care sunt. Nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.